Lasă-mă să ghicesc. În ultima vreme, fără îndoială, ai avut în minte mult mai multă greutate decât te-ai simțit vreodată confortabil să recunoști oricui altcuiva, sau poate chiar față de tine. Poate că la orele târzii ale nopții, când absolut totul în jurul tău cade în cele din urmă într-o tăcere adâncă, neîntreruptă, gândurile tale încep să fugă și te trezești întins acolo, complet nemișcat, doar privind în gol, în întunericul aparent infinit, reluând fiecare greșeală pe care ai făcut-o vreodată, în timp ce îți imaginezi simultan orice dezastru posibil care ar putea fi imaginabil. Îți spui aproape rugător să te relaxezi, încerci cu disperare să-ți concentrezi toată atenția asupra ritmului propriei respirații și totuși, în ciuda eforturilor tale, acel nod strâns și neclintit din piept și acea smucitură grea și greață din adâncul intestinului refuză absolut să-ți dea drumul. Este presiunea necruțătoare, îndoiala constantă și sâcâitoare și frica adânc înrădăcinată care nu se potolește niciodată cu adevărat. În timpul luminii strălucitoare a zilei, poți să arăți cu îndemânare un zâmbet curajos și încrezător, pentru ca toată lumea să-l vadă, dar în adâncul ființei tale celei mai lăuntrice există o luptă tăcută, necruțătoare și epuizantă care răvășește continuu în tine. Ceea ce trebuie neapărat să-ți amintești este că ești departe, departe de a fi singur în a simți așa. Adevărul crunt al problemei este că majoritatea covârșitoare dintre noi purtăm mult mai mult în interior decât am îndrăzni vreodată să dezvăluim extern. Ne confruntăm cu un stres intens legat de starea finanțelor noastre, de complexitatea relațiilor noastre, de incertitudinea totală a viitorului nostru și chiar de modul în care ne-ar putea percepe alții. Ne epuizăm încercând să ne cartografiem cu meticulozitate fiecare mișcare, încercând să controlăm fiecare variabilă imaginabilă pe care viața ne poate arunca în cale, dar oricât ne-am planificat și ne pregătim, cumva nu pare să fie suficient pentru a calma anxietatea. Deci, care este calea reală de ieșire din acest ciclu? Iată o întorsătură pe care probabil nu te așteptai să o auzi. Soluția pentru acest disconfort constant și obositor poate să nu constea în descărcarea celei mai recente aplicații de autoajutor sau chiar în căutarea confortului în cabinetul unui terapeut, deși este important de reținut că aceste lucruri pot oferi, fără îndoială, sprijin și ajutor. În schimb, răspunsul poate fi găsit în principiile filozofice antice, care au rezistat testului timpului de peste 2 milenii. Vorbesc, desigur, despre filozofia stoicismului, un mod de viață care a fost îmbrățișat cu toată inima de către conducătorii romani puternici, soldați înrădăcinați de luptă, indivizi aserviți și minți academice strălucitoare. Și iată ceea ce este cu adevărat remarcabil. Este la fel de eficient și relevant în lumea noastră modernă de azi, precum a fost cu toate acele secole în urmă. Pentru că în acele vremuri străvechi, la fel ca și astăzi, viața umană era incredibil de imprevizibilă și adesea aspră. Oamenii au îndurat războaie devastatoare, trădări dureroase, boli debilitante și frângeri devastatoare de inimă în mod regulat. Ei nu puteau controla haosul absolut care îi înconjura, dar ceea ce au învățat să facă, prin practică deliberată, a fost să-și stăpânească răspunsurile interne la acest haos extern. Exact pe asta se va concentra videoclipul de astăzi. Ești pe cale să descoperi 8 practici stoice puternice care te pot ajuta cu adevărat să te eliberezi de strânsoarea grijilor constante, nu doar pentru câteva ore, ci într-un mod adânc înrădăcinat, cu adevărat de durată și care schimbă profund viața. Acestea nu sunt doar trucuri superficiale sau soluții rapide. Sunt schimbări fundamentale de perspectivă. Sunt instrumente străvechi, testate în timp, pe care le poți începe imediat să le folosești pentru a construi o fortăreață de calm interior în tine, mai ales într-o lume care pare absolut hotărâtă să-ți tulbure liniștea la fiecare pas.
Și vă rog să nu vă faceți griji. Aceasta nu va fi o prelegere academică uscată și inaccesibilă. Nu este necesară nicio diplomă anterioară de filozofie. Tot ceea ce vom acoperi împreună este extrem de practic, incredibil de ușor de înțeles și bine întemeiat în realitățile vieții de zi cu zi. Indiferent dacă în prezent studiați pentru examene, creșteți o familie tânără, construiți o afacere de la zero sau pur și simplu încercați să treceți peste fiecare zi dificilă, există o valoare imensă și o înțelepciune aplicabilă aici care vă așteaptă. Înainte de a aprofunda aceste practici, permiteți-mi să vă împărtășesc pe scurt un moment personal din viața mea. Acum câțiva ani m-am simțit complet prins în nisipurile mișcătoare ale propriilor mele gânduri. M-am simțit îngropat de viu sub o presiune constantă și necruțătoare. Mi-am verificat telefonul de zeci, dacă nu de sute, de ori pe zi. Mi-am reîmprospătat obsesiv căsuța de e-mail. Am căutat fără încetare aprobarea altora și m-am înecat într-un ocean fără fund de gândire excesivă. Într-un fel, mă convinsesem că toată această îngrijorare însemna că sunt o persoană responsabilă și grijulie, dar adevărul real, sincer, era că pur și simplu însemna că nu am încredere în mine să mă descurc cu orice mi-ar putea arunca viața. Apoi, într-o noapte deosebit de dificilă, am dat de un singur rând puternic scris de Marcus Aurelius, un împărat roman care a reușit cumva să țină un jurnal personal prin ani de războaie brutale și ciumă devastatoare. El a scris: ai putere asupra minții tale, nu asupra evenimentelor exterioare. Realizează asta și vei găsi putere. Acea singură propoziție m-a lovit cu forța unui fulger. Îmi petrecusem ani de viață încercând în mod exhaustiv să controlez fiecare lucru pe care în cele din urmă nu puteam. Dar rare ori încercasem să-mi stăpânesc în mod activ propriile gânduri și reacții. Această realizare profundă a devenit un punct de cotitură pentru mine. Am început să citesc mai mult, să aplic obiceiurile stoice în rutina mea zilnică și să reinstruiesc meticulos modul în care m-am confruntat cu stresul și adversitatea. Și cea mai bună parte a tuturor acestor lucruri este că nu trebuie să dărâmați și să vă reconstruiți întreaga viață de la zero pentru a găsi pacea autentică. Trebuie pur și simplu să schimbați modul în care vedeți și interpretați evenimentele din cadrul acestuia. Exact asta te vor ajuta să faci aceste 8 obiceiuri. Să le examinăm împreună, pe rând. Voi împărtăși citate directe de la gânditori stoici adevărați, precum Seneca, Epictet și Marcus Aurelius. Și veți auzi exemple concrete despre cum aceste principii au ajutat nu numai filozofii din trecutul îndepărtat, ci și oameni reali, obișnuiți, ca tine și mine, care trăiesc în lumea de astăzi. Așadar, respiră lent, adânc și plin de semnificație chiar acum. Amintiți-vă acest lucru, nu sunteți bunuri deteriorate și cu siguranță nu sunteți slab pentru a simți îngrijorarea sau anxietatea, dar ești de asemenea mult mai puternic decât crezi și ești suficient de puternic pentru a decide cum vei răspunde la aceste sentimente. Și exact la asta vom lucra împreună, începând chiar acum. Primul obicei este să stăpânești arta gândirii. Permiteți-mi să vă întreb ceva direct. V-ați simțit vreodată intens stresat de ceva care nici măcar nu s-a întâmplat încă? Desigur că ai. Toți ne-am simțit așa la un moment dat. Ne imaginăm cel mai rău scenariu: despărțirea dureroasă, pierderea bruscă a locului de muncă, umilirea publică, boala debilitantă, iar corpurile noastre reacționează fizic de parcă această tragedie imaginată ni s-ar întâmpla deja în momentul prezent. Frica preia complet. Stoicii însă aveau un antidot foarte puternic împotriva acestui obicei mental particular. L-au numit premeditarea răului, premeditarea relelor. Seneca, marele filozof stoic, a spus-o astfel: cel care deja percepe venirea relelor prezente se răpește puterea lor. La prima vedere, acest lucru poate suna incredibil de pesimist și negativ.
De ce naiba ai vrea să stai să te gândești la lucruri rele care s-ar putea întâmpla? Dar, de fapt, este exact opusul pesimismului. Această practică nu este despre frică, este vorba de pregătire. Un stoic practicant și-ar face un obicei de a începe ziua întrebându-se calm: ce ar putea merge prost în mod realist astăzi? Ce provocări m-aș putea confrunta? Ce jigniri sau dezamăgiri ar putea fi aruncate în calea mea? Ce pierderi sau eșecuri pot apărea? Vizualând calm și rațional aceste posibilități, ei au dezbrăcat efectiv aceste evenimente viitoare de capacitatea lor de a le șoca și de a le deranja. Le-au acceptat mental înainte de a avea ocazia să sosească. Iată cum puteți începe să aplicați acest instrument puternic în propria viață. Înainte de a intra într-o întâlnire crucială, opriți-vă și întrebați-vă: care este cel mai rău lucru care s-ar putea întâmpla în mod realist în această cameră și cum aș alege să gestionez acest rezultat cu calm și demnitate. Înainte de a lua o decizie majoră care să-ți schimbe viața, întreabă-te: dacă am pierdut totul din cauza asta, ce mai am în mine care să nu poată fi luat? Și înainte de a-ți începe ziua, întreabă-te ce lucruri specifice ar putea să-mi pună la încercare răbdarea astăzi, cine m-ar putea enerva și cum voi alege să răspund ca cineva care are control deplin pe sine mai degrabă decât la cheremul emoțiilor lor brute. Îngrijorarea prosperă în solul fertil al incertitudinii, dar dacă ai repetat bătălia în mintea ta, devii cu adevărat de neclintit. S-ar putea să simți în continuare o pușcătură de nervozitate, dar nu te va mai stăpâni. Îți vei exersa autocontrolul, demnitatea și calmul. Și această pregătire mentală te pune la kilometri înaintea aproape tuturor celorlalți care pur și simplu se confruntă cu provocările vieții nepregătiți și vulnerabili. De acum înainte ca ziua să înceapă oficial sau înainte de a face față oricărei provocări majore, ia doar 2 minute. Închide ochii și gândește-te la ce ar putea merge prost în mod realist. Apoi, calm și încrezător, spune-ți: sunt pregătit. Aceasta este adevărata putere a stoicismului în acțiune. Să nu te prefaci că lucrurile rele nu ți se vor întâmpla niciodată, ci să te pregătești pentru ele atât de bine încât să nu te poată copleși niciodată. Acum, gândește-te la ultima dată când te-ai trezit complet prins, îngrijorându-te pentru ceva ce nu ai putea schimba. Poate vremea, părerea negativă a cuiva despre tine, o greșeală pe care ai făcut-o cu ani în urmă, starea economiei globale sau chiar acea persoană care nu pare să răspundă textului tău. Cu toții am fost blocați în această buclă mentală. Și cu cât turnăm energie mentală mai prețioasă în lucruri care sunt complet dincolo de controlul nostru, cu atât ne simțim mai neputincioși și epuizați. Tocmai aici intervine una dintre cele mai fundamentale și puternice idei stoice pentru a salva ziua: dihotomia controlului. Epictet, unul dintre cei mai iubiți și practici profesori ai stoicismului, a rezumat frumos: unele lucruri depind de noi, iar altele nu. Este o afirmație simplă, dar deține cheia unei minți mai calme și mai concentrate. Stoicii au văzut întreaga viață ca fiind împărțită în 2 grupuri distincte: lucruri pe care le poți controla, propriile tale gânduri, alegeri, acțiuni, reacții, valori și judecăți, și lucruri pe care nu le poți controla: acțiunile altor oameni, rezultatele finale, trecutul tău, vremea și multe din ceea ce ne rezervă viitorul. Aici marea majoritate a oamenilor greșesc în mod tragic. Își petrec cea mai mare parte a energiei mentale și emoționale în a doua găleată, pe lucrurile pe care nu le pot influența sau schimba. Apoi se întreabă de ce se simt perpetu anxioși, epuizați și frustrați în mod constant de viață. Un stoic, totuși, răsturnează întregul scenariu. Când sunt insultați, ei nu irosesc energie, obsedându-se de insulta în sine, care este în afara controlului lor. În schimb, își concentrează toată puterea asupra modului în care aleg să răspundă, care este în controlul lor.
Când se confruntă cu o perioadă de mare incertitudine, ei nu irosesc energie încercând să prezică viitorul. Se concentrează pe pregătirea propriilor minți pentru a face față a ceea ce va veni. Când sunt trădați, ei nu își permit să se nece în resentimente. Își îndreaptă eforturile spre păstrarea propriei integrități, absolut intacte. Aceasta este esența testului de control. Cu fiecare îngrijorare care apare, trebuie să te antrenezi să întrebi: este asta în controlul meu? Dacă răspunsul este un nu clar, atunci trebuie să îl eliberați în mod conștient. Dacă răspunsul este da, atunci trebuie să vă concentrați în întregime asupra acțiunii specifice pe care o puteți întreprinde. Încercați să aplicați acest lucru într-un scenariu practic. Imaginați-vă că cineva postează ceva urât și crud despre tine online. Poți controla ce aleg ei să scrie? Nu. Poți controla dacă te apleci la nivelul lor sau alegi să rămâi calm și demn. Da, absolut. Nu ai primit jobul pe care ți-l doreai cu disperare. Puteți controla decizia finală a managerului de angajare? Nu. Puteți controla dacă vă îmbunătățiți abilitățile și aplicați din nou? Absolut. Cu cât trăiești în mod constant după acest principiu simplu, dar profund, cu atât gândirea ta va deveni mai slabă, mai curată și mai concentrată. Vei înceta să-ți irosești energia prețioasă împotriva zidurilor impenetrabile și vei începe să o îndrepți către ușile deschise ale oportunității. Și încetul cu încetul, zi de zi, îngrijorarea ta va începe să se estompeze, nu pentru că lumea a devenit dintr-o dată un loc mai ușor, ci pentru că mintea ta a devenit infinit mai puternică și mai rezistentă. Așa cum și-a amintit atât de des Marcus Aurelius în jurnalul său privat, ai putere asupra minții tale, nu asupra evenimentelor externe. Realizează asta și vei găsi putere. Dacă vrei cu adevărat să ancorezi acest principiu transformator în propria ta viață, spune-l cu voce tare pentru tine, chiar acum, sau scrie-l undeva unde îl vei vedea des. Eu îmi controlez acțiunile, nu lumea. Acum, să fim complet sinceri unii cu alții pentru o clipă. De câte ori te-ai simțit cu adevărat stresat sau neliniștit, nu din cauza a ceva ce se întâmpla cu adevărat în viața ta imediată, ci din cauza a ceva ce pur și simplu ai citit, văzut sau auzit. Poate a fost un titlu pesimist din ziar, o dezvăluire politică furioasă a unui prieten pe rețelele de socializare sau o postare perfect îngrijită de la cineva care te făcea să simți că ai rămas drastic în urmă în viață. Adevărul este că o parte semnificativă din anxietatea noastră modernă este de fapt importată, nici măcar nu este cu adevărat al nostru. O absorbim din zgomotul constant, asurzitor, care ne înconjoară în fiecare zi. Tocmai de aceea stoicii au fost atât de deliberați și conștienți de ceea ce au lăsat să intre în mintea și viața lor. Seneca și-a sfătuit cu înțelepciune prietenii: asociați-vă cu oameni care probabil vă vor ajuta să vă îmbunătățiți. Îmbrățișează-i pe cei pe care tu însuți îi poți îmbunătăți. Această înțelepciune se aplică nu numai companiei fizice pe care o păstrăm, ci și întregului spectru de informații pe care le consumăm. Pur și simplu, nu vă puteți umple capul cu gunoaie mentale și vă așteptați să crească acolo pacea și claritatea autentică. Acest lucru ne aduce la următorul nostru obicei. Trebuie să învățați să vă limitați contribuția. Trebuie să-ți protejezi mintea ca și cum ar fi un templu sacru. Iată cum puteți începe să faceți acest lucru în mod eficient. Analizați-vă conturile de pe rețelele sociale și nu urmăriți fără milă orice cont care vă face în mod constant furios, nesigur sau reactiv. Păstrați-vă știrile pe scurt și cu intenție, 5 până la 10 minute pe zi din câteva surse de încredere este mai bine decât ore de parcurgere fără sfârșit, fără scop, printr-un ciclu de știri de 24 de ore, conceput pentru a vă surprinde frica. Creați o distanță sănătoasă față de oamenii din viața voastră care bârfesc, se plâng în mod constant sau vă hrănesc neintenționat temerile și nesiguranța. Scopul tău este să-ți vindeci în mod activ întreaga lume online și offline
pentru a-ți alimenta mintea cu claritate, înțelepciune și putere interioară, nu cu haos și zgomot. Această practică nu este despre a fi ignorant sau neinformat. Este vorba de a fi strategic și de a-ți proteja prețioasa energie mentală și emoțională. Stoicii comparau adesea mintea cu o grădină bine îngrijită. Dacă permiteți buruienilor negativității și fricii să crească necontrolate, ele vor sufoca în cele din urmă orice bun încearcă să crească acolo. Îngrijorarea are nevoie de o aprovizionare constantă cu combustibil pentru a supraviețui, iar atunci când iei decizia conștientă de a înceta să-l hrănești, va începe să moară de malnutriție. Nu trebuie să reacționezi la fiecare părere care îți intersectează calea. Nu trebuie să accepti toate veștile proaste din lume. Nu trebuie să purtați dureri emoționale care nu vă aparțin de drept. O minte calmă nu este o minte pasivă. Este o minte bine apărată. Trebuie să-ți construiești o poartă mentală puternică și să te antrenezi să întrebi fiecare nouă informație care caută intrarea. Mă întărește sau mă slăbește asta? Dacă te slăbește, nu merită niciun moment al atenției tale. După cum a spus atât de elocvent Epictet, nu ceea ce ți se întâmplă, ci modul în care reacționezi la asta contează. Și reacția ta va fi întotdeauna modelată de ceea ce ai lăsat să intre în minte. Controlați intrarea și în cele din urmă veți controla ieșirea și odată cu aceasta pacea vă fi câștigată cu greu. Dacă aveți nevoie de un simplu memento, agățați-vă de această frază: îmi păzesc mintea precum un războinic își păzește cetatea. Acum imaginează-ți acest scenariu. În loc să-ți închei noaptea derulând fără minte prin telefon sau să te afunzi mai adânc într-o groapă de stres, faci alegerea conștientă de a-ți încheia ziua într-o stare de liniște pașnică, punându-ți o întrebare simplă, dar profundă, cum am trăit astăzi. Această practică de reflexie nocturnă a fost fundamentul practicii stoice zilnice. Ei credeau ferm că una dintre cele mai eficiente modalități de a calma o minte tulburată și anxioasă era să treacă în revistă acțiunile și evenimentele zilei. Nu pentru a te condamna, ci pentru a te înțelege mai bine. Seneca și-a descris viu propriul ritual de noapte. Când lumina se stinge și soția mea tace, îmi examinez toată ziua și trec în revistă ceea ce am făcut și am spus. Gândește-te la asta pentru o clipă. Cât de mult din disconfortul nostru zilnic provine din gânduri pe care nu ne străduim niciodată să le procesăm, sentimente pe care le ignorăm continuu sau greșeli din care nu reușim să învățăm. În loc să fugă de evenimentele zilei și să se scufunde cu capul înainte în distragerile următoare, stoicul își ia timp să stea liniștit cu ei. Ei se întreabă: am dat dovadă de adevărat curaj astăzi? Am permis ca ceva dincolo de controlul meu să-mi fure pacea? Am spus cuvinte pe care acum le regret? Am trăit în deplină concordanță cu valorile mele de bază? Reflectând în mod regulat în acest fel, ei nu și-au amintit doar evenimente, și-au reprogramat în mod activ tiparele de gândire. În timp, acest obicei te transformă într-un observator disciplinat și imparțial al propriei minți. Începi să observi tipare, ce lucruri specifice te declanșează, ce activități te epuizează și ce acțiuni te înalță. Devii mai discernător în reacțiile tale, mai stabil în emoțiile tale și mai fidel principiilor tale. Iată cum poți face din asta o parte durabilă a vieții tale. În fiecare noapte alocă 5 până la 10 minute pentru a sta liniștit într-un spațiu fără distracție. Întrebați-vă: cu ce m-am descurcat bine astăzi? Ce aș putea încerca să îmbunătățesc mâine? Este esențial să evitați autocritica aspră și crudă. Scopul este pur și simplu să observe și să învețe. Scrierea gândurilor într-un jurnal poate fi un exercițiu și mai puternic și mai tangibil. Lasă această practică să devină o oglindă pentru creșterea ta personală. Dacă ziua a mers deosebit de prost, e în regulă, de fapt este grozav. Acum știți exact unde să vă concentrați eforturile pentru a vă îmbunătăți. Îngrijorarea crește exponențial atunci când evităm să ne confruntăm cu acțiunile noastre trecute. Dar când le confruntăm cu calm și onestitate, ele își pierd stăpânirea asupra noastră.
Marcus Aurelius a urmat religios acest ritual în fiecare seară, iar acele note private pentru el însuși au devenit în cele din urmă cartea pe care o cunoaștem acum ca Meditații. El nu a scris acele cuvinte pentru ca alții să le citească. Erau note private, brute, pentru a se menține pe pământ, umil și aliniat cu valorile sale. Puteți face același lucru. Răsplata acestei practici este că adormi cu un sentiment de claritate și te trezești cu un sentiment reînnoit al scopului. Și treptat, agitația nesfârșită și vorbăria mentală încep să se estompeze, pentru că reflexia regulată te ține înrădăcinat în realitate. Și cineva care este bine întemeiat nu este ușor influențat de frică sau speculații. Să fim brutali de sinceri cu noi înșine pentru un moment. Cât de mult din stres și anxietate provine de fapt din lupta împotriva realității în sine. Relația pe care nu ai vrut să o pierzi niciodată, oportunitatea pe care nu ai vrut să o ratezi, veștile dureroase pe care nu ai vrut să o auzi. Se întâmplă ceva nedorit și în loc să-l accepți ca fapt, îl redai la nesfârșit în mintea ta. Îl puneți la îndoială, vă supărați, vă doriți cu disperare să fie diferit. Și în timp, această rezistență internă se transformă într-un zumzet constant și liniștit de îngrijorare, tristețe sau chiar amărăciune. Stoicii aveau un antidot radical, aproape de neconceput, împotriva acestei tendințe. L-au numit amor fati, dragostea destinului. Nu este vorba doar de a tolera pasiv ceea ce se întâmplă. Este vorba de a-l îmbrățișa în mod activ, de a-l vedea nu ca pedeapsă, ci ca propria ta cale unică. Filosoful Friedrich Nietzsche, care a fost profund influențat de ideile stoice, și-a descris astfel starea ideală de a fi: formula mea pentru măreția într-o ființă umană este amor fati, acela să nu-și dorească nimic să fie diferit, nici înainte, nici înapoi, nici în veșnicie. La prima vedere, acest lucru pare aproape imposibil de realizat. Cum poți iubi ceea ce îți provoacă durere? Dar amor fati nu înseamnă că trebuie să îmbrățișezi durerea în sine. Înseamnă că alegi să înțelegi că până și durerea te poate modela, că chiar și cele mai dificile și complicate evenimente pot deveni combustibil pentru creșterea și rezistența ta viitoare. Este mentalitatea supremă care spune: s-a întâmplat, nu o pot schimba, dar pot alege cum să o folosesc. Nu ai ales finalul dureros, dar poate că în cele din urmă te va duce înapoi la tine și la forțele tale. Nu ați ales eșecul în afaceri, dar poate că vă va învăța lecții neprețuite de umilință și perseverență. Marcus Aurelius a văzut fiecare obstacol ca pe o sursă de potențial. El a scris: împiedicarea acțiunii impulsionează acțiunea. Ceea ce stă în cale devine calea. Acea problemă cu care nu ai vrut să te confrunți, acum este o parte integrantă a călătoriei tale. Acel ocol pe care nu ai plănuit să-l faci, s-ar putea foarte bine să fie chiar drumul pe care trebuia să-l parcurgeți tot timpul. Pentru a începe să trăiți după acest principiu, încercați acest lucru. Data viitoare, când se întâmplă ceva nedorit, opriți-vă pentru un moment. Respiră adânc. Spuneți în tăcere: amor fati. Apoi întreabă-te: cum poate acest aparent eșec să mă ajute să cresc? Ce lecție ascunsă ar putea fi ascunsă în această experiență? Cum pot folosi acest eveniment în loc să-i permit să mă folosească și să mă definească? Apoi mergeți înainte cu o concentrare și putere reînnoite. Când practici acest lucru în mod constant, îngrijorarea se transformă adesea în curiozitate. Durerea se poate metamorfoza în înțelepciune. Și chiar și momentele cele mai dificile și întunecate ale vieții pot începe să capete sens și scop. Nu este vorba despre acoperirea cu zahăr o realitate dificilă. Este vorba despre cultivarea unei rezistențe profunde, stoice, care poate îndura orice. Pentru că cineva care își poate iubi cu adevărat destinul, indiferent cum va ajunge acesta, devine cu adevărat de neatins de vicisitudinile vieții. Iată un adevăr fundamental. Marea majoritate a preocupărilor noastre nici măcar nu se referă la ceea ce se întâmplă de fapt acum. Este vorba despre ce poate se întâmpla mai târziu.
Ne imaginăm că ne vom îmbolnăvi, ne vom pierde locul de muncă, ne vom eșua în dragoste sau că absolut totul va merge prost săptămâna viitoare, luna viitoare sau anul viitor. Dar dacă te oprești și te uiți în jur, chiar aici, în acest moment, respiri, ești în viață, ești în siguranță. În acest moment prezent, stoicii oferă unul dintre principiile lor cele mai profunde și reconfortante, practica prezenței radicale. Marcus Aurelius se sfătuia adesea să se limiteze la prezent, nu la trecutul irevocabil, nici la viitorul nescris, doar la acest moment unic și prețios. El a mai scris: nu lăsa niciodată să te deranjeze viitorul. Îl vei înfrunta, dacă va fi necesar, cu aceleași arme ale rațiunii care te înarmează astăzi. Stoicii au înțeles profund că adevărata putere de neclintit vine din trăirea deplină și completă în prezent. Trecutul s-a terminat, a dispărut. Viitorul încă nu s-a întâmplat. Este un mister. Singurul moment pe care îl deții cu adevărat, singurul moment în care poți trăi cu adevărat, este prezentul. Îngrijorarea este un prădător care îți deturnează mintea și te trage în vremuri imaginare care nu există în prezent. Dar când te antrenezi, prin practică, să te întorci în prezent, îți recâștigi puterea și agenția. Iată cum puteți face din asta un obicei pe tot parcursul zilei. Fă-ți un obicei din a te întreba: unde îmi este mintea acum? Sunt cu adevărat aici, în această cameră, sau sunt pierdut într-un labirint de ce-ar fi dacă? Ori de câte ori simțiți că anxietatea începe să vă invadeze conștientizarea, întoarceți-vă la simțurile voastre fizice. Observați pământul solid de sub picioare. Ascultă cu atenție sunetele din jurul tău. Concentrați-vă pe ritmul propriei respirații. Încorporează mici momente intenționate de atenție în rutina ta zilnică, în timp ce bei cafeaua de dimineață, în timp ce te plimbi în aer liber sau în timp ce vorbești cu cineva. Fii pe deplin prezent. Prezența nu este doar un truc mental, este un scut psihologic. Pentru că atunci când înveți să trăiești pe deplin și complet în acest moment, anxietatea pur și simplu are mai puțin spațiu să crească și să se deterioreze. În momentul de față, chiar în această secundă, nu există niciun dezastru care se desfășoară. În acest moment, nu există un inamic formidabil. Chiar acum, există doar acum. Și asta e de ajuns. Stoicismul nu te învață să te prefaci că nimic rău nu se va întâmpla vreodată. Te învață să înfrunți direct aceste provocări atunci când ajung de fapt, nu de 100 de ori în imaginația ta. Cu cât alegi în mod conștient momentul prezent, cu atât mai puțină frică de cameră trebuie să trăiască fără chirie în mintea ta. Faceți din această frază simplă mantra personală: în acest moment este suficient. Pentru că chiar în acest moment ești în viață și asta este deja o sursă profundă de putere. Iată un paradox la care s-ar putea să nu te aștepți. Una dintre cele mai eficiente modalități de a nu te mai teme de viitor este să exersezi voluntar, să trăiești disconfort în prezent. De ce? Pentru că atunci când te obișnuiești în mod activ să te simți inconfortabil, necunoscutul își pierde inevitabil mult din puterea sa terifiantă asupra ta. Seneca, unul dintre cei mai bogați și mai puternici stoici ai timpului său, se testa în mod regulat cu greutăți autoimpuse. A dormit în mod deliberat pe un pământ dur. A mâncat cea mai simplă și mai simplă mâncare și a purtat îmbrăcăminte aspră și incomodă, totul intenționat. Raționamentul său a fost perfect surprins în acest sfat. Pune deoparte un anumit număr de zile, timp în care te vei mulțumi cu cea mai puțină și mai ieftină mâncare, cu îmbrăcăminte grosolană și aspră, spunându-ți: este aceasta condiția de care mă temeam cândva. De ce a renunțat de bunăvoie un om care avea acces la orice confort posibil, chiar și temporar? Pentru că a înțeles un adevăr profund. Dacă poți îndura greutăți voluntare, atunci orice greutăți involuntare pe care viața ți le aruncă nu te va distruge,
Îngrijorarea se hrănește cu teama de durere necunoscută, dar dacă te-ai antrenat să faci față disconfortului, atunci lucruri precum pierderea, respingerea, foamea sau eșecul nu vor părea atât de intimidante sau de insurmontabil. Această practică nu este despre a te pedepsi sau a trăi o viață ascetică, este despre a te pregăti pentru provocările inevitabile ale vieții. Iată cum poți începe să o exersezi într-un mod ușor de gestionat. Sări peste o masă ocazional și realizezi că poți încă funcționa cu claritate și putere. Faceți un duș rece dimineața și amintiți-vă că puteți depăși rezistența mentală și fizică. Spune nu la răsfățurile mici și inutile pentru a-ți întări mușchiul autocontrol. Trezește-te mai devreme decât ți-ai dori și abordează mai întâi cea mai grea sarcină de pe lista ta. De fiecare dată când alegi să faci asta, îți demonstrezi, la un nivel profund, subconștient, că ești mult mai puternic decât ți-ar face să crezi zona ta de confort. Și cu cât crezi mai mult în propria ta rezistență, cu atât strângerea grijii asupra ta devine mai slabă. Pentru că adevărul este că furtunile vor veni în fiecare viață. Dar dacă ai umblat vreodată în ploaie după alegerea ta, nu te vei panica când cerul se deschide brusc deasupra ta. Și aici se află cea mai profundă frumusețe a acestei practici. Când încetați să vă agățați de confort cu orice preț, încetați să vă mai temeți de disconfort. Acolo se află libertatea adevărată, de neclintit. Stoicii nu încearcă să elimine toate provocările din calea lor. Ei construiesc cu sârguință genul de minte care poate face față oricărei provocări cu ecuanimitate. Deci, întrerupeți-vă propria zonă de confort din când în când. Trăiește puțin mai intens astăzi, ca să poți trăi mult mai liber mâine. Cu cât vă temeți mai puțin de disconfort, cu atât vă veți teme mai puțin de viața însăși. Dacă în prezent te găsești în mijlocul furtunii tale personale, amintește-ți asta. Devin mai puternic cu fiecare provocare cu care mă confrunt. În cele din urmă, există încă un obicei crucial pe care oamenii îl ignoră adesea atunci când încearcă să se elibereze de lanțurile îngrijorării. Ei tind să se obsedeze asupra rezultatelor și consecințelor mai degrabă decât să se concentreze pe virtute și caracter. Ei se întreabă, va funcționa asta? Mă vor aproba oamenii? Dacă eșuez? Și pentru că rezultatele sunt în mod inerent incerte și în mare parte dincolo de controlul nostru, anxietatea crește ca o buruiană. Stoicii au învățat însă ceva mult mai profund și mai durabil. Ei au sfătuit o schimbare a focalizării, de la modul în care se întâmplă lucrurile la modul în care alegi să trăiești, de la a părea de succes la a fi o persoană bună, de la urmărirea rezultatelor externe până la a trăi cu o integritate interioară de neclintit. Epictet a exprimat-o în termeni clari și fără echivoc. Nu cere ca lucrurile să se întâmple așa cum îți dorești, ci să se întâmple așa cum se întâmplă și tu vei merge înainte. Ce înseamnă acest lucru în termeni practici, de zi cu zi? Înseamnă că dacă îți trăiești viața bazată pe valori de bază, precum onestitatea, curajul, disciplina și bunătatea, vei avea deja succes, indiferent de ceea ce spune sau face lumea exterioară. Îngrijorarea prosperă atunci când căutăm în mod constant lucruri care se află în afara noastră. Bogăție, recunoaștere, statut, aprobarea celorlalți. Pacea durabilă, totuși, crește atunci când trăim în aliniament complet cu propriile noastre principii, indiferent de rezultatul final. De aceea lui Marcus Aurelius, unul dintre cei mai puternici bărbați din lume, îi păsa mai puțin să fie văzut ca învingător de alții și mai mult să trăiască o viață de integritate și virtute. După cum a scris el, dacă nu este corect, nu o face. Dacă nu este adevărat, nu spune. Iată cum poți aplica această înțelepciune. Înainte de a acționa, nu întreba, mă va face asta să câștig? În schimb, întreabă, este lucrul corect de făcut? Înainte de a-ți asuma un risc mare, nu întreba, voi arăta prost dacă acest lucru eșuează? În schimb, întreabă, voi crește și voi învăța din această experiență, indiferent cum se termină? Când te simți îngrijorat de ceea ce ar putea crede alții despre tine, întreabă-te,
Am acționat cu integritate în acea situație? Dacă răspunsul este un da clar, atunci ai câștigat deja. Nu trebuie să controlezi opiniile altora, nu trebuie să controlezi tabloul de bord al vieții, trebuie doar să-ți controlezi propriile alegeri și acțiuni, pentru că atunci când conștiința ta este limpede, somnul tău este profund liniștit. Stoicii nu erau obsedați de faimă, avere sau ambiție. S-au angajat pe deplin să fie statornici, înțelepți și buni, chiar și atunci când absolut nimeni nu se uita. Și tocmai din această integritate interioară vine pacea adevărată și de durată. Nu poți controla întotdeauna modul în care viața se desfășoară în jurul tău, dar poți controla oricând modul în care alegi să trăiești în ea. Deci, faceți schimbarea conștientă, schimbați dorința de atenție cu o viață de autenticitate, schimbați obsesia cu rezultate pentru un accent pe efortul sincer, schimbă frica cu virtute și urmăriți ca prin farmec cum îngrijorarea începe să-și piardă strânsoarea crudă asupra voastră. Pentru că cu adevărat nimic în această lume nu poate zgudui o persoană care știe în adâncul sufletului că a trăit cu onoare și integritate. Dacă ești gata să faci din acesta standardul tău personal, spune cu voce tare și convins: trăiesc prin virtute, nu prin frică. Îngrijorarea este în esență un hoț. Se strecoară în tăcere și insidios, se instalează adânc și dacă o lași, poate fura ani de pace, concentrare și încredere în sine. Ea șoptește îndoieli, sporește temerile și te îndepărtează de bogăția momentului prezent. Dar iată ce știau stoicii și ceea ce știi acum că este adevărat: nu ești neputincios. S-ar putea să nu poți calma furtunile exterioare ale vieții, dar îți poți antrena mintea să rămână stabilă, calmă și rezistentă chiar în mijlocul lor. Nu te-ai născut pentru a fi zvârlit de fiecare frică sau nesiguranță trecătoare. Te-ai născut să te stăpânești pe tine însuți. Așa că lăsați lumea să se învârtă pe calea ei haotică. Lăsați-i pe alții să caute distragere, să intre în panică din cauza titlurilor și să se epuizeze de îngrijorare. Cu toate acestea, veți alege să rămâneți înrădăcinat, încă, clar, disciplinat, calm. Aceasta este adevărata cale stoică. Aceasta este esența adevăratei puteri. Acesta este fundamentul păcii durabile. Dacă acest mesaj v-a atins sau v-a ajutat în vreun fel, vă rugăm să-l distribuiți cuiva care ar putea avea nevoie să-l audă. Să ajutăm acest cerc de războinici stoici moderni să devină din ce în ce mai puternic, pentru că, fără îndoială, suntem mai puternici atunci când mergem împreună pe această cale, sprijinindu-ne unii pe alții. Acum este timpul să faceți un pas înainte și să vă revendicați puterea înnăscută. Spune-o, notează-l, îmbrățișează-l cu fiecare fibră a ființei tale. Aleg calmul, aleg puterea, aleg stoicismul,